Ivan și astăzi vreau să vă arăt lumea mea de Minecraft făcută cu un prieten. Deci, aici este de unde cumpără mașini și a făcut-o destul de mare, nu trebuia. Asta este casa unui prieten de-al meu, a pus covoarele astea și se văd foarte urât. Are aici calculatorul cu scaunul, hai să stăm și noi jos să ne jucăm Minecraft. Un patul, câteva plante, are și televizor. Hai să vă arăt și casa mea. Eu am, de fapt, am două case. Deci, aici este spitalul. Aici să intrăm. Am spart scaunul, în greșeală. O să-l pun eu la loc. Bun. Aici sunt paturile de la spital. Aici este o poliție care în interior nu este deloc mișto. Aici sunt niște puști. Hai să închidem ușile. Și așa arată celulele înăuntru. O chiuvetă, dar de fapt asta trebuie să o sparg și să pun chiuveta adevărată pentru că avem. Ok, deci asta este poliția. Bun. Și avem aici ambulanță. Aici pe poliție este un elicopter. Și aici sunt mașini de poliție. Tuba, motocicleta. Această mașini care văd că sunt întoarse în cealaltă direcție. Și avem și stâlpi. Și aici a făcut prietenul meu ceva, un drum care te duce la chestia asta care spune el că este aici este un lac și trebuie să pescuim acolo. Bun, deci ce este mecanic, așa e unde să ne repară mașini în caz că se strică. Asta este banca de unde ne luăm diamantele, practic salariul nostru. Este un magazin de mâncare și avem cartofi, plăcinte, prăjituri și alte chestii. Aici este o sală de judecată sau ceva de genul. Avem aici scaune și stăm și votăm pentru anumite chestii sau da. Bun, hai să încep aici. Eu am făcut un magazin cu materiale, mă rog, da, chestii din astea. Scaune, calculatoare, blocuri. Aici este frizerie. Te urci aici, te urci pe scaun. N-avem oglinzi, că aș fi pus oglinde aici în față. Și aici stai și te tunde frizerul. Aici sunt să spui hăinuțele, o mătură ca să facă curat. Am o casă aici și eu am strâns salariile mele și mi-am cumpărat mașina. Aici sunt acestea de benzină. Aici să ne jucăm și noi șah. O trambulină. Hai să sărim și noi puțin. Eu deja am făcut bradul de Crăciun aici cu cadourile. Aici e un scaun și să cântăm la pian. Un fel de pian. Niște rafturi cu cărți, armură. Și aici este patul meu. Și mai am încă o casă. Am aici, e intrarea aici, spui hainele. Canapea aici cu televizor. Aici ventilator și aici stai pe scaun și te joci Minecraft. Bucătăria. De am mănânc și niște fârsecuri, coșul de gunoi, cuptorul cu microunde, un calendar acolo în spate, bucătărie. Aici este baia. Uitați, aici sunt aici este un prosop. Asta este cara. Asta este cara. Dar hai să ne facem baie. Gata, am făcut și noi o baie. Aici este chiuveta și toaleta. Hai să nu stăm acum pe toate. Este o
cutie pentru că mi-au venit piese de Jenga și m-am enervat și le-am dat pe jos și sunt pe jos acolo. Bun, și aici este dormitorul unde am niște rafturi. Aici este un fel de noptiere și niște rafturi cu cărți și patru, evident. Nu știu, dacă vreți și voi să intrați, o să vă dau numele meu. Cred că pot să vi-l arăt. Uitați, Closed Red. Deci, Closed Red 028123. Dacă vreți și voi să intrați, să-mi spuneți în comentarii